Ce crezi că înseamnă copilăria? Pentru cei mai mulți copii este o lume fără griji, însă nu pentru toți soarta a fost la fel de darnică. Pentru cei mai puțini norocoși, cei care nu sunt doriți de familiile lor, cei izgoniți, abandonați sau uitați de lume, pentru ei există cineva care luptă. Părintele Tănase se bate pentru viață, înțeleasă ca dar de la Dumnezeu. Valea Screzii, județul Prahova. Suntem aici să aflăm povestea părintelui Tănase și a familiei sale numeroase. Să descoperim cum a reușit un om simplu, dar bogat sufletește, să construiască aici o comunitate pentru cei defavorizați. Acum 22 de ani, preotul Nicolae Tănase a început lupta împotriva avorturilor prin predicare. Tot atunci a înființat Asociația Provita cu misiunea de a proteja viața umană. Primii copii au fost în număr de 13. Iviți în 2 zile. Așa am început. Copii abandonați prin spitale, copii fără părinți, copii ai străzii, copii lăsați aici de mame imediat după naștere. Pe toți, preotul Tănase i-a adunat în tabăra dintre dealuri. Multe tinere au fost convinse să nu avorteze, dar nu ar fi reușit să-și crească singure copilul din cauza situației materiale precare. Ne-a ajutat cu una alta și ne mulțumim cu acoperiș sub capul nostru. Da. Și cu ce vă mai ajută acum? Cu o vorbă bună și cu liniștea care o avem. Sunteți fericiți aici? Da! Și îl ajutăm, muncim și lucrăm. Asta trebuie să facem. Doar Dumnezeu poate să facă singur, fără noi. Dar ne bagă și pe noi în seamă să ne manifestăm astfel dragoste. Asociația Provita numără la ora actuală mai multe case pentru copii, dar părintele Nicolae se ajută și cu enoriașii săi. În fața numărului mare de copii pe care îi găsește abandonați la ușa sa, părintele cere ajutorul familiilor din sat. Aceste familii de multe ori au deja în jur de 6 copii, dar mai găsesc dragostea pentru a crește încă un suflet. În condițiile actuale din România putem să-i numim pe acești oameni eroi. Aici nu e ca la moară, numai moara dacă n-ai ce măcina, o închizi și pleci. Aici trebuie. N-ai de ales, te descurci cum poți. Este o locomotivă care nu poate să circule decât înainte și decât pe șină și nu pe iarbă. Nu poți să modifici. Asociația ajută și copiii din sat, din împrejurimi, ale căror familii au greutăți financiare. Ei au la dispoziție mese calde în fiecare zi, tabere gratuite și alte beneficii, totul cu ajutorul gospodăriilor din sat sau al altor parohii. Să nu avem niciodată prea multe, pentru că sunt destulți copii săraci în sat și mai ales în satele din prejur. Și chiar aici, în munte, sunt copii foarte săraci, pe care mai ajutăm cu toate câte prisosez la noi. Poate te întrebi dacă părintele Nicolae beneficiază de vreun ajutor din partea statului. Și poate nu vei fi surprins să afli că veniturile regulate ale asociației provin din vânzarea de obiecte religioase și din donațiile constante ale unor persoane care își oferă aici contribuția după posibilitățile pe care le au. Celelalte venituri sunt însă neregulate din ajutoarele colectate de părintele Tănase și de voluntarii care organizează spectacole de binefacere. Deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Drumul lung și-am obosit, drumul lung și-am obosit, de departe am venit, la mulți ani cu bine. Și îl aștepți pe moșul? Ce vrei să-ți aducă moșul? Un șarpe. Un șarpe vrei tu? Adevărat sau de jucărie? Jucărie. Îl iubești pe părintele Tănase? Pe Lavinia. Pe Lavinia o iubești tu? Mă gândesc că te-ai aflat și tu la un moment dat într-o situație pe care o vedeai nedreaptă. De ce e Dumnezeu nedrept cu mine? De ce mi s-a întâmplat mie asta? Părintele Tănase nu și-a pus această întrebare când în luna decembrie, înainte de sărbători, un incendiu a distrus una dintre clădirile construite cu trudă în tabăra de la Valea Screzii. Un scurt circuit a provocat acest incendiu în clădirea care adăpostea magazia pentru provizii și alimente, bucătăria, sala de mese, un club pentru copii și sediul administrativ al asociației. Din fericire, nu s-au înregistrat victime, ci doar pagube materiale.
de unde încă mai se pun. Aici erau depozitate elemente. Dincolo este bucătăria, acolo, dincolo de peretele acela era un alt club. În partea aceasta a clădirii deasupra existau birourile și partea administrativă și deasupra birourilor erau câteva camere în construcție. Oameni înțelepți, oameni cu credință, părintele Tănase și ginerele său nu se întreabă de ce li s-a întâmplat asta tocmai lor, cei mai puțin avuți și tocmai în preajma sărbătorilor. Ei au o altă viziune asupra lucrurilor. Și acum am verificat foarte mult dragostea românilor. Nu știm de ce a izbucnit incendiul, dar ori pentru păcatele noastre, ori pentru lipsurile noastre, ori să se verifice. Cred, Dumnezeu poate să verifice românii și așa. Și am văzut că reacționează pozitiv. Domnul, știți cum zice Iov în Vechiul Testament? Și Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele Domnului binecuvântat.